Trebuie cu fața în jos, că Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-te noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-te noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-te noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vece vecilor. Amin. Prea Sfântă Trăime, miluiește-te noi, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fărădlegile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru să numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vece vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Dar cele ce sunt de Dumnezeu sunt rânduite pentru aceea cel ce se împotrivește stăpânirii, se împotrivește rânduielii lui Dumnezeu. Iar cei ce se împotrivesc vor lua o sândă asupra lor. Dregătorii nu sunt cu înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Din Sfânta Evanghelie, cea de la Matei, citire. Slavă-ți-e, Doamne, slavă-ți-e. Să luăm aminte. În vremea aceea au făcut sfat farisei ca să prinde pe Iisus în cuvânt și au trimis la El pe ucenicii lor împreună cu irodiani, zicând: Învățătorule, știm că ești omul adevărului și înveți pe oameni calea lui Dumnezeu după adevăr și nu-ți pasă de nimeni, pentru că nu te uiți la fața oamenilor. Deci spune nouă, ce ți se pare ție? Trebuie să dăm dajdie cezarului sau nu? Dar Iisus, cunoscând vicleșugul lor, le-a răspuns: Ce mă ispitiți, fățarnicilor? Arătați-mi banul dajdiei. Iar ei i-au adus un dinar. El i-a întrebat: Al cui este chipul acesta și inscripția de pe el? Ale cezarului, au răspuns ei. Atunci a zis către ei: Dați, deci, cezarului cele ce sunt ale cezarului și lui Dumnezeu cele ce sunt ale lui Dumnezeu. Și auzind ei acestea, s-au mirat și lăsându-l, s-au dus. Slavă-ți-a-vă-ți-e. Să zicem toți din tot sufletul și în tot cugetul nostru, să zicem: Doamne, izbăvește biserica Ta cea sfântă și țara aceasta de toată răutatea vrăjmașilor celor văzuți și nevăzuți și la tot poporul Tău dăruiește lungime de zile, fără de păcat și sănătate și propășire în toate virtuțile creștinești. Rugăm-te, atot îndurate împărate, auzi-ne și ne miluiește! Pentru fericită adormire veșnică, odihnă-fă, Doamne, sufletele adormiților eroi, căzuți în toate timpurile și în toate locurile, pentru libertatea și demnitatea noastră și le fărurim. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Călor veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire. Stimați invitați, zilele acestea comemorative ne fac și pe noi să medităm la ceea ce au făcut înaintașii noștri pentru noi și astăzi să le urmăm și lor exemplu. Dacă astăzi sărbătorim unirea românilor, aceasta a fost o unire administrativă, am putea spune, pentru că unitatea românilor s-a manifestat cu mult mai mult înainte. Unitate de limbă, unitatea de credință și unitatea de cultură.
și această încăpire a unirii a fost doar o formalitate, am putea spune, și această unitate a românilor a fost din viacuri. Este un moment și pentru noi să luptăm pentru unirea noastră, să menținem această unire a românilor și ca neam și ca și credință. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți cei care veniți astăzi, să ne amintim și de eroii noștri și să ne amintim de faptele lor vrednice de pomenire. Și așteptau configurare vot. Așa cum am spus, a fost un vot în unanimitate. Era cea de-a treia provincie care se unea cu România după Basarabia, care a fost la 27 martie 1918, după Bucovina, care s-a unit la 28 noiembrie și tot în ziua de 1 decembrie, guvernul nostru, care a fost obligat și cu familia regală să se refugieze la Iași în 1916, defila în București, care era de acum eliberat. Voi, copiii, să știți că îi auziți pe mulți vorbind așa lozinși, că suntem mândri, sau trebuie să fim mândri că suntem români. Dacă îi întreb bine de ce, nu știu. Voi să știți că noi am fost un neam care n-am venit aici de nicăieri, aici ne-am născut, aici sunt strămoșii noștri, aici vom fi cât va exista viață pe pământ. Noi nu ne-am dus ca alții să cucerim alte teritorii. Noi întotdeauna ne-am apărat ceea ce a fost al nostru. Sunt tentat să vă vorbesc mult, n-am să o fac. Mă bucur că pot fi în prezența dumneavoastră. La mulți ani România, la mulți ani români. Și hai, dacă m-ați provocat, să mai spun ceva. Un scriitor străin, în secolul XIX, când a văzut România, la 1800 și după 1850, spunea printr-o metaforă, soarele a sărutat pământul de a înflorit România. Eu aș vrea să vă spun că la 1918, parafrazându-l pe acest om, aș spune că soarele a sărutat pământul de s-a întregit România. Vă mulțumesc! Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte în care te adânciră barbarii de tiran. Acum ori niciodată să dăm creșteți alte soarte la care se închine șcruzii tăi dușmani. Acum ori niciodată să dăm dovezi la lume că în astea mâini mai curge un sânge de român. Și că la noastre piepturi păstrăm, că în astea mâini mai curge un sânge de român. Și că la noastre piepturi păstrăm cu falul nume, triumfător în lupte, un nume de Traian. Deșteaptă-te, române, din somn în cer de moarte, toate în care te-adânciră barbarii de tiran, barbarii de tiran. Acum ori niciodată ploiește-ți altă soare, steag e scris unire, unire cuge și simții și sub măreața lui umbrire vom înfrunta orice lovituri. Acela luptă grea se teme, ce singur e rătăcitor, iar noi uniți în orice vreme vom fi învingători. Am în armata noastră mână ca să păzim un scump pământ, dreptatea lui stăpână, iar Domne adevărul sfânt. Ta veșnice scrie că țări și neamuri vor pieri, iar scumpa noastră Românie etern, etern va flori. E ziua țării mele, prilej de bucurie, dar varsă lacrimi grele sărmana Românie. Se simte jefuită, vândută de samsar și tot mai dezgolită de codrii seculari. În suflet lacrimi strânge, chiar dacă-i sărbătoare, copiii ia și plânge că-ți duce în lumea mare. Visează că odată se vor întoarce acasă și iar va fi bogată, măreață și frumoasă. Thank you.
Și-am adus țării mare-n dar, și-am adus țării mare-n dar, din Ardeal, din Ardeal. Ne-ntoarcem iar biruitori, ostașii din batalionul 2. Of, ne-așteaptă țară și un popor cu steagul mândru tricolor, cu fete mândre și cu flori, așa feciori, așa feciori. Of, ne-așteaptă țară și un popor cu steagul mândru tricolor, cu fete mândre și cu flori, așa feciori, așa feciori. La care să se știe.